Dragi prieteni, sunt Rodica Baciu și mă bucur să vă invit să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Pentru Noi Femeile. Suntem încă în preajma sărbătorii nașterii Mântuitorului. Deși anul acesta este diferit, putem spune din toată inima Hristos s-a născut. În ciuda tuturor diferențelor, în ciuda tuturor restricțiilor, sărbătoarea nașterii Mântuitorului este în inimile noastre și nimeni nu o poate opri. De aceea vom discuta astăzi despre această mare sărbătoare și mai ales despre importanța nașterii Mântuitorului. Alături de mine în studio se află o prietenă dragă de la Cugir, este Tatiana Petric, de profesie farmacist, dar pe lângă această profesie pe care o iubește, are o pasiune pentru studiul Cuvântului lui Dumnezeu. Ea vine din Biserica Baptistă și am întâlnit-o de nenumărate ori la conferințe, învățând femeile să trăiască în lumina Cuvântului lui Dumnezeu. Bun venit, Tatiana, în studioul Credo TV! Bine te-am găsit, Rodica, pe tine și pe toți cei care urmăresc această emisiune. Iată că am avut un an altfel, am avut sărbători diferite, dar cred că esența pentru cei care îl cunosc pe Domnul Iisus și au experiență cu El nu s-a schimbat foarte mult, ci dând la o parte anumite lucruri care nu ne-au fost permise în această perioadă, poate am putut să aprofundăm mai mult relația noastră cu Domnul. Și mă gândeam, uitându-mă prin Evanghelii, că sunt lucruri care se aseamănă și lucruri care diferă cu vremea Mântuitorului. Și noi trebuie să profităm de acestea. De exemplu, am văzut că pe vremea nașterii Domnului, oamenii erau forțați să călătorească. Și Fecioara Maria cu Iosif au trebuit să facă o lungă călătorie în condițiile în care ei nu și le-au dorit. Noi ne-am fi dorit să călătorim mai mult. Avem condiții deosebite să călătorim în epoca noastră, dar nu prea avem voie să călătorim. O asemănare pe care am observat-o cu acele vremuri, una tristă din păcate, este aceea că nașterea, datorită dominație romane și altor preocupări pe care le avea stăpânirea, a fost cumva ascunsă. Magii au pornit să caute un împărat și nu l-au găsit la palat, nu prea știa nimeni despre el. Circumstanțele politice au ascuns cumva nașterea. În vremea noastră, sărbătoarea este ascunsă, este umbrită de acest virus, de temeri, de restricții, de multe alte lucruri. Și parcă suntem forțați așa să lăsăm la o parte lucrurile frumoase pe care le făceam altădată. Da, cred că nu doar acest virus și momentele care se derulează și s-au derulat anul acesta au ascuns sărbătoarea. Din păcate, dacă stăm să ne uităm de mulți, mulți ani, sărbătoarea nașterii Domnului este ascunsă sub un brad, este ascunsă în niște cadouri, este ascunsă într-un Moș Crăciun care vine pe hornul unei case și de atâtea ori uităm de fapt pe cine sărbătorim, uităm care este semnificația Crăciunului. Uităm că această sărbătoare a Crăciunului ar trebui să fie un moment de introspecție. Hristos se naște și trebuie să se nască, să-L simțim viu în inimile noastre în fiecare zi. Să știm în fiecare zi că El a plătit un preț pentru ca noi să trăim o viață frumoasă. Dar de Crăciun, în deopște, este un moment așa de prielnic să stăm și să ne facem o introspecție, să stăm și să ne gândim la cel mai frumos dar pe care am putut să-l primim vreodată, la cel mai
minunat dar al dragostei lui Dumnezeu, care a fost Fiul Său. Spuneai de semnificația Crăciunului. Ce înseamnă pentru tine personal Crăciunul? Cum ai defini această sărbătoare? Pentru mine Crăciunul înseamnă și va însemna întotdeauna bucurie. Bucurie împletită cu responsabilitate, cu responsabilitatea vestirii. Vezi tu, magii nu s-au oprit doar la a căuta, ei au vestit împăratul lui Irod. O naștere miraculoasă. Păstorii nu s-au oprit doar la a asculta mesajul îngerilor. Îngerii au vestit, îngerii au provocat pe păstori în modul în care ei au știut să vestească nașterea Mântuitorului. Bucuria pe care au vestit-o îngerii, bucurați-vă căci astăzi în cetatea lui David vi s-a născut un Mântuitor care este Hristos Domnul, este împletită cu această responsabilitate. Și pentru mine Crăciunul înseamnă bucuria întrupării, bucuria prezenței unui Dumnezeu viu. Dumnezeu nu mai este ceva descris în niște cărți, nu mai este ceva de neatins, nu mai este un concept. Dumnezeu este ceva real. Dumnezeu s-a întrupat. Dumnezeu a ales să părăsească slava și gloria și să vină aici, în tina pământului, ca eu să ajung să-L cunosc, ca tu să ajungi să-L cunosc, ca noi toți să ajungem să-L cunoaștem așa cum este El, în profunzimea dragostei Lui. Asta înseamnă pentru mine Crăciun. Și pe lângă toate acestea, bucuria de a dărui, așa cum Dumnezeu ne-a dăruit pe Fiul Său, să facem. Vezi, acest obicei al cadourilor nu este un obicei rău. Din păcate, a ajuns să fie un obicei comercial. Așteptăm cadouri extravagante. Facem, de care poate n-avem nevoie. De care, cu siguranță, de multe dintre ele n-avem nevoie. Facem cadouri extravagante în loc să ne gândim la cei care au nevoie de un cadou, de un cadou care să semnifice dragostea lui Dumnezeu la năcăjiții acestei lumi, pe care poate nu-i caută nimeni. De ce să nu, de Crăciun, să nu mai fac cadou celor din casa mea, să merg la o casă de bătrâni, să merg la o casă de copii și cu adevărat să le vestesc mântuirea, să le vestesc nașterea Domnului și să le ofer cadoul inimii, în primul rând, pentru că doar să le dai niște lucruri este puțin dacă nu o faci cu dragoste și dacă ei nu simt că inima ta bate pentru ei. Da, foarte faină ideea. Bineînțeles că o știm, dar e bine să ne o tot repete cineva. Acum, clar că nu e neapărat să-i tăiem de pe listă pe cei din casă, că poate și ei se așteaptă și noi ne așteptăm. Dar poate bugetul să fie așa făcut încât să ajungem și la cei care sunt mai îndreptățiți decât noi să primească un cadou. Și acum, chiar dacă sărbătoarea a trecut cumva, eu cred că nu-i târziu niciodată să dezvoltăm un astfel de mod. Magii nu s-au dus fix când s-a născut, exact. S-au dus mai târziu. Exact, exact. Și asta este frumusețea lui Dumnezeu și a lui Hristos. El este viu și El se naște în fiecare zi în inimile noastre. Știi, auzeam discuții că uneori devenim mai spiritual decât trebuie. Ok, fiecare în dreptul lui. Despre faptul că, mă rog, să faci brad, să nu faci brad, dacă îi plăcut Domnului sau nu, să nu faci cadouri. Și asta cu cadourile, cumva, eu mi-am rezolvat-o. Am zis, măi, magii s-au dus cu cadouri la Domnul Iisus. Atunci și noi, celor mai neînsemnați frații ai noștri, amărâți, oameni care chiar
poate n-au ce pune pe masă sau sunt într-o situație că nu-și pot cumpăra o hăinuță de sezon, eu cred că e bine venit să fim și noi magi, să este mergem cu foarte cadouri. Deci să nu înțelegi că din ceea ce am spus am considerat cumva că nu e, și eu fac cadouri și aștept să primesc cadouri și mă bucur să fac cadouri. Nepoțica mea e născută chiar în 22 decembrie, deci ai foarte fericită că primește cadouri și de ziua ei și primește cadouri și de Crăciun. Și problema este a extravaganței uneori, știi? A depășirii unor limite. Da. Și a privirii direcționate doar într-o parte și nu ne deschidem inima. Hristos nu s-a născut într-un palat să fie accesibil doar celor, cum să spun, din celor de rac, din înalta societate, exact. El s-a născut acolo într-un loc unde au avut acces și păstorii și învățații, și oamenii de rând, și oamenii bogați. Și asta este frumusețea lui Hristos și frumusețea de a dărui. Deci este un lucru extraordinar să dăruim. Este un lucru și cu bradul, cum spui. Mie mi se pare normal, atâta timp cât copiii așteaptă să le faci un brad și se bucură de ei și bradul nu are o altă semnificație, nu are rost să intrăm în asemenea polemici. Important este să privim spre Hristos în aceste sărbători, mai mult ca oricând, și să punem în inima copiilor aceste gânduri. Eu îți fac cadou pentru că de Crăciun, atunci când s-a născut Hristos, Dumnezeu ne-a făcut nouă oamenilor cel mai mare cadou. Ăsta este semnificația cadoului pe care ți-l dau. Eu îl onorez pe Dumnezeu pentru că El a fost primul care ne-a făcut cadou și atunci eu vreau să păstrez vie această imagine, acest tablou, să păstrez viu acest tablou al dăruirii, al dăruirii în dragoste. Auzeam acum, pentru că nu ne putem întâlni și totul se face de multe ori prin intermediul unui ecran, prin care spunea cineva la radio, parcă nu mai trimitem nimic, nu rămânem cu nimic, și ni se propunea să trimitem o scrisoare. Asta era o discuție înainte de Crăciun. Să trimitem o scrisoare, să facem cumva. Și am zis, măi, ce idee bună! Dacă nu ai idee ce să-i cumperi unei persoane dragi, poate e bine să-i scrii o scrisoare, dacă nu poți să mergi să vizitezi. Sau și pentru cei din casa noastră, poate o scrisoare care pare că nu costă nimic, dar costă timpul nostru, costă inima noastră, asta, în care să apreciem, să încurajăm, poate fi un cadou minunat. Exact. Și o scrisoare poate fi păstrată. Va rămâne poate peste generații și acolo copiii copiilor noștri sau strănepoții noștri poate vor citi și vor găsi inima mamei sau a bunicii sau a străbunicii în acele rânduri, pe când un cadou pe care îl faci, da, se consumă, mult mai repede. Și este bine, un cadou este o idee extraordinară, un cadou însoțit de o scrisoare. Asta e și mai bine. Da, și cadou, da, și scrisoare. Nu uit de sora Angela Țiprigan, care spunea, atunci când fac dulceață și zacuscă, sub capac pun un verset din Biblie, pentru că atunci când se hrănesc pentru trup, să se hrănească și pentru suflet. Uite, exact așa poate fi cu aceste scrisori. Da. Este hrană pentru suflet, este cadou pentru suflet. Da. Putem să o facem și cu alte ocazii, nu numai exact, de Crăciun. Exact. Dar aș vrea să întreb, pentru că să rămânem încă un pic la partea asta practică, care sunt obiceiurile familiei tale? Ai spus că ești și bunică, știu că ai o nepoțică foarte drăguță. Pe una o știu de pe Facebook și am văzut că te ajută să faci prăjituri, îl ajută pe bunicul să facă ordine prin curte. Cred că e cea mai mare. Cea mai mare, da, 6 ani. Și cum,
cum e să fii bunică în preajma sărbătorii Crăciunului și cum reușești tu să focalizezi familia ta pe adevăratul sens al sărbătorii, prin lucruri așa practice? Cu nepoțica mea ne-am făcut acest obicei încă de când avea 4 ani. Facem fursecuri înainte de Crăciun și ea le-a mai dus la grădiniță, fursecuri când era deschisă grădinița, la colegele ei, să vadă ce prăjituri bune a făcut. Facem bradul împreună și ea cu bunicul pun îngerul în vârful bradului. Este o tradiție pe care ne-am făcut-o și atunci de aici putem să începem despre îngerul care a vestit, îngerii care au venit. Este un înger cu trâmbiță frumos și uite de ce are trâmbiță, au venit și au vestit nașterea lui Hristos și este un moment în care altfel putem să le explicăm copiilor în liniște și cu bucurie despre vestea nașterii Mântuitorului și acestea sunt obiceiurile noastre ca și familie. Ne întâlnim împreună la masa de Crăciun, ne petrecem sărbătorile acestea împreună și cântând colinde și vorbind despre Dumnezeu încercăm să transmitem aceste valori și celor mai mici. Da, e important și necesită multă pasiune și pentru cei mici, dar și pentru Domnul, ca să îi pui împreună în sărbătoare și să-i ajuți și pe Dumnezeu să fie mulțumit de noi, de felul cum suntem evangheliste în casele noastre și cum avem grijă de copilașii aceștia, ducându-i cu fiecare sărbătoare mai aproape de El, mai aproape de Dumnezeu. Spuneai de nașterea umilă, acolo unde a ajuns toată lumea, atât păstorii cât și îngerii. S-au putut întâlni în staul, da? Acolo unde erau animale, nu erau condiții deosebite deloc. Ce ar trebui să învățăm noi din tabloul acesta și mai mult, dacă poți să-l explici, să-l aprofundezi? Da, eu cred că Dumnezeu a orchestrat această naștere în acest loc. Pentru că dacă stăm să ne gândim și citind, Maria provenea pe spița tatălui din neamul lui David, din seminția lui David și pe linia maternă din casa lui Aron. Ei erau în Betleem, care era orașul lui David. Elisabeta, la care fusese, era aproape de ea. Probabil iminența nașterii a făcut-o să nu poată călători mai departe, ca să ajungă la Elisabeta sau la o rudă din jur unde putea găzdui. Dar tocmai Dumnezeu a fost cel care a făcut lucrul acesta, ca acolo să se poată întâlni, așa cum am spus, și cei bogați și cei săraci, și învățații și păstorii. Până la urmă, locul în care te naști nu-ți definesc identitatea. O regină care naște într-o închisoare, naște tot un rege, nu naște un pușcăriaș. Identitatea este dată de ceea ce ești. Iisus știa cine este. În Biblie ni se spune, pentru că știa de unde vine și unde se duce, a putut să slujească, a putut să spele picioarele ucenicilor săi. Maria știa cine este, știa pe cine a născut. Pentru că îngerul îi vestise, Iosif știa, culmea, chiar și Irod și marii preoți știau
cine este Isus. Am rămas șocată să văd că atunci când magii au mers la Irod cu vestea nașterii, Irod cheamă marii preoți și nu îi întreabă, pentru că magii au spus împăratul de curând născut al iudeilor, da? Da. Nu a rostit cuvântul Mesia, nu a rostit cuvântul Hristos. Da. Și Irod îi cheamă pe marii preoți ca să îi întrebe vremea când trebuia și locul în care trebuia să se nască Hristosul. Deci, specific. Și marii preoți spun Hristosul trebuie. Deci ei știau cine s-a născut. Marii preoți știau că s-a născut Hristosul, care este unsul, care este cel pe care poporul evreu îl aștepta de atâta vreme. Și mă gândesc în zilele de astăzi. Mulți știu cine este Hristosul. Mulți știu că Iisus este Mesia, este Hristosul lui Dumnezeu. Ce facem cu lucrul acesta? Păstorii au mers și s-au bucurat, i-au dus darurile pe care au putut ei să le ducă. Magii au mers și s-au închinat. Alții au încercat să-L omoare. Este o provocare pentru fiecare dintre noi să ne gândim ce facem cu Hristosul născut în ieslea Betleemului. Mă gândesc la Maria așa de mult. Maria, în momentul în care îngerul vine și îi vestește, Maria era totuși din, cum am spus, din seminția preoțească în familia ei. Sunt convinsă că știa profeția din Isaia în care se spune fecioara va rămâne însărcinată și va naște un fiu căruia îi va îi pune numele Emanuel, Dumnezeu este cu noi. Doar că nu știa, îl întreabă pe înger în ce mod se va face lucrul acesta, pentru că eu nu știu de bărbat. Și atunci îngerul spune prin umbrirea Duhului Sfânt, prin această umbrire a Duhului Sfânt, Hristos se naște și în inima mea. Această umbrire a Duhului Sfânt care a fost peste Maria este peste fiecare dintre noi care dorim lucrul acesta. Da, pentru că îngerul nu-i aduce ceva, un decret. Exact. Ea trebuia să-și dea acordul. Să-și dea acordul. Exact, exact. Și dacă stăm să ne gândim ce alegere grea a fost, pentru că în vremea aceea o fecioară care rămânea însărcinată trebuia să fie ucisă cu pietre. Da. Și Maria nu întreabă, da, o să te duci și la Iosif să-i spui, da, o să mă protejez. Nu întreabă cum o să se întâmple protecția mea, întreabă cum se va întâmpla lucrul acesta, cum voi rămâne însărcinată. Și apoi spune, iată roaba Domnului, câtă încredere. M-am gândit la lucrul acesta, câtă cunoaștere de Dumnezeu, pentru că o asemenea încredere care să ducă la cuvintele astea nu poate să vină decât dintr-o cunoaștere deplină a lui Dumnezeu. Eu nu pot să-mi pun încrederea în cineva pe care nu-l cunosc pe deplin și cu care nu am o relație. Eu cred că ea cunoștea Vechiul Testament, cu siguranță. Cunoștea istoria poporului evreu și cum Dumnezeu s-a gândit și a găsit soluții să deschidă marea, să îi scoată din robia egipteană, cum i-a purtat prin pustie. Deci ea era o persoană care știa că Dumnezeu organizează tot. Și de aceea s-au gândit, eu îmi dau acordul și este un Dumnezeu care cunoaște, care are toată puterea și totul va fi bine. Da, Rodica, dar aici, deci este implicată și cunoașterea, dar sunt în momentele alea, acum gândește-te, fiecare dintre noi să fim puse într-o situație de genul ăsta, limită, sunt implicate emoții, sunt implicate sentimente, de multe ori, mai ales la noi femeile, emoțiile ajung să copleșească rațiunea și totuși ea știe să-și înfrâneze frica, temerea, pentru că, uite-te, cât de frumos îngerii și îngerii când merg la păstori,
prima dată spun, nu vă temeți. Pentru ca să vă puteți bucura, trebuie să nu vă temeți. La Maria, primul lucru pe care îl spune îngerul Gabriel este, nu te teme. Da. Pentru ca să poți accepta voia lui Dumnezeu, este o condiție esențială, să nu te temi. Exact așa cum au spus cei trei tineri în fața cuptorului de foc. Știu că Dumnezeu poate, dar chiar dacă n-o face, eu tot mă încred în El, pentru că știu în cine mi-am pus nădejdea, cum spune Pavel. Eu știu în cine mi-am pus nădejdea. Și nimeni și nimic nu poate să dărâme această nădejde. Pot să se dărâme dealurile, pot să se sfărâme munții. Eu știu în cine mi-am pus nădejdea. Și cred că ăsta a fost punctul în care Maria a demonstrat acest lucru și ne demonstrează fiecăruia dintre noi că în ciuda circumstanțelor, în ciuda problemelor, în ciuda îngrijorărilor, atunci când îl cunoaștem pe Dumnezeu, putem să ne încredem în El cu viața noastră și cu viața celor din jurul nostru. Aș vrea să citesc ce i-a spus îngerul Mariei din Luca, capitolul 1. Ce spune îngerul după mesajul acesta? Nu te teme, iată, vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu căruia îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preaînalt și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Iacov, în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Și iată-i pe Iosif și Maria într-un grajd, într-un staul, departe de cei dragi, într-o situație care nu era deloc confortabilă, știind cum gândim noi femeile. Eu cred că aici era nevoie de o înaltă maturitate spirituală ca să nu te dezamăgești și să nu zici Doamne, dar chiar am auzit bine, chiar a fost îngerul, oare chiar îți duci planul la bun sfârșit? Poate am fi tentate multe dintre noi să dăm vina pe soțul nostru. Măi, nu te știi descurca, uite, nu mi-ai putut oferi numai atâta. Și să cârtim și unde-i domnia, unde-i tronul, unde-i sceptru, unde-i coroana, că suntem aici între animale și n-avem nici apă. Mă întreb, oare o fi găsit apă caldă să spele copilul? Deci lucruri atât de practice și atât de în opoziție unele cu altele. Da, cred că nu a fost ușor pentru Maria, dar revenim la ceea ce am spus mai înainte, la încrederea de nezdruncinat pe care Maria o avea în Dumnezeu și încrederea pe care Iosif o avea în Dumnezeu. Acum mi-ai pus întrebarea despre Maria și o să discutăm, dar eu m-am gândit foarte mult la Iosif. Iosif vine îngerul și spune... Nu te teme să o iei la tine, da, pe Maria, pentru că ce s-a zămislit în ea este de la Domnul. Și spune, Iosif s-a trezit și a făcut lucrul ăsta. N-a stat să-i întrebe pe prietenii lui, mă, oare o fi visat? A fost un vis din mulțimea gândurilor. Ce înseamnă visul? Ce înseamnă? Exact! Dar oare ce vrea să semnifice? Cum să-l iau? Nu! Ce i-a spus Domnul, aia a făcut. Îi spune Domnul, ia pe Maria și pruncul și du-te în Egipt. Și ce ne spune Biblia? Iosif a făcut întocmai. Până la urmă, încrederea în mesajul lui Dumnezeu, chiar dacă el este blocat pentru moment de circumstanțe negative, Maria știa că dincolo de staul, dincolo de condițiile improprii, există ceva mai mult. Știa că Dumnezeu are un plan. Pentru că Dumnezeu i-a spus lucrul acesta prin gura îngerului și a crezut 100%. Nu a privit la momentul respectiv, ci a privit mai departe, spun eu, la promisiunile lui Dumnezeu, la puterea pe care Dumnezeu o are în a orchestra. Vezi, încrederea asta ne aduce la a avea îngăduință,
cu ghilimelele de rigoare, cu planul lui Dumnezeu. Dumnezeu, adică flexibilitate, duce... să exact. Cedăm la circumstanțe. Pentru că Dumnezeu își duce planul la îndeplinire atunci când vrea El și în modul în care vrea El. Și modul în care vrea El este modul cel mai bun. Și dintr-o cunoaștere profundă a lui Dumnezeu, tu crezi lucrul acesta în ciuda circumstanțelor negative în care te afli. Pentru că știi că Dumnezeu este Tatăl tău și este un Dumnezeu bun, este un Dumnezeu care a făcut o promisiune și promisiunea aceea s-a materializat. Maria a văzut crescând în pântecele ei un prunc, fără ca ea să știe de bărbat. Ea merge la Elisabeta și acolo Elisabeta confirmă încă o dată prin modul în care o primește, confirmă că ceea ce este în ea este dumnezeiesc. Mă gândesc la momentele pe care le-au petrecut ele împreună. Cât este de important, vezi, cât este de important nu doar să avem acea relație cu Dumnezeu, ci să avem relație unii cu alții. Sunt convinsă că în acele luni în care Maria a stat la Elisabeta, Elisabeta a pregătit-o, a învățat-o, au stat de vorbă, au avut părtășie una cu alta, s-au bucurat împreună de Dumnezeu. E așa de important să-L avem pe Dumnezeu, dar să ne avem unii pe alții, să putem să ne împărtășim unii altora problemele, necazurile. Nu i-a fost ușor Mariei, nu i-a fost ușor lui Iosif să fie un fugar, dar încrederea pe care au avut-o în Dumnezeu i-a ajutat să treacă peste aceste obstacole. Și dacă aș vrea să rămânem din tabloul acesta cu ceva, este să rămânem cu aceste gânduri. Dumnezeu este în controlul situației. Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. Nimic nu-i scapă de sub control. Nimic nu este greșit. Chiar dacă noi zicem, Doamne, dar nu asta mi-ai promis. Mi-ai aici promis, chiar așa s-a întâmplat. Exact. Mi-ai promis altceva. Nu asta mi-ai promis. Să am încredere că Dumnezeu, într-un anumit mod, își va duce la bun sfârșit, ce promisiunea pe care a făcut-o. Eu pot să-i promit copilului meu și am avut problema asta în familie, între cei doi băieți ai mei, este distanță de 10 ani. Și Bogdan la 18 ani a făcut școala de șofer și mă rog, mai pe urmă a luat mașina mea veche, dar a avut mașină, mașina lui pe care a condus-o. Și cel mic, care avea 10 ani, 8 ani avea atunci, dar mă rog, cam 9 ani avea, zice mie, să-mi dai și mie mașină. Adică cum, lui dai mașină și mie nu-mi dai, nu ne iubești la fel pe amândoi, nu suntem amândoi copiii tăi. Și am promis, mamă, când o să poți să conduci o mașină, o să ai și tu, probabil, o mașină. Eu am făcut promisiunea, dar nu puteam să mi-o țin la momentul la care am făcut-o, pentru că trebuia să-l pregătesc, pentru ca el să țină în mâini un volan. Așa este și cu promisiunile pe care Dumnezeu ni le face. Dumnezeu știe timpul la care promisiunea aceea este împlinită, dar trebuie să avem convingerea deplină că niciuna din promisiunile pe care El le-a făcut nu cad la pământ fără să fie împlinite. Și am văzut o secvență scurtă de la un desen animat. Se uitau niște copilași și puneau întrebarea că dacă Iisus este Fiul lui Dumnezeu, spuneau cei din acel desen animat creștin, de ce nu-i ajută Dumnezeu mai mult? Și câteodată și noi ne întrebăm așa ca un copil. Bun, dar de ce nu mă ajută Dumnezeu dacă fac lucrarea asta bună? De ce atâta împotrivire? Și poate uneori ajungem să ne supărăm pe cei din jur, cum și Maria putea să se supere pe Iosif, că a adus-o din cauza ta. Și dacă totuși suntem, așa cum ai spus, plini de credință și de o maturitate spirituală adecvată, cu lucrarea la care suntem chemați, atunci în momente din astea nu ne vom supăra pe soțul, pe copilul, exact, pe păstorul, pe șeful, pe nu știu cine, ci vom sta
sta liniștite, vom ști că Dumnezeu n-a scăpat lucrurile de sub control. Exact, exact. Dumnezeu le pune în ordinea potrivită. Pentru, vezi, Maria, atunci când îngerul a venit la ea, a avut de ales. A avut de ales să aleagă, să spună, iată roaba ta, sau să spună, Doamne, nu sunt pregătită pentru lucrul acesta. Este o lucrare prea mare pentru mine. Cum a spus Moise, trimite pe altcineva. Eu zgângav. Și Maria putea să spună și sunt convinsă că putea să spună lucrul ăsta. Iosif, când îngerul i-a vestit lucrurile care i le-a vestit, putea să spună, nu cred că așa ceva este posibil, nu s-a întâmplat până acum așa ceva. Nu cred că este posibil. Fiecare din noi avem posibilitatea de a alege. Dumnezeu ne-a creat cu posibilitatea să alegem, să îl credem pe cuvânt și să ne încredem 100% la el, în el, sau să ignorăm, să încercăm să manipulăm situația, să ne răzbunăm sau să acuzăm pe alții pentru că nu ne-a ieșit bine un anumit lucru și cu siguranță n-am fost eu de vină. Genetica, părinții, soțul, oricine, dar eu n-am fost mai de vină. Virusul, exact. Dar, vezi, Dumnezeu care a creat alegerea și nu ne-a forțat să alegem. El niciodată nu ne forțează să alegem, pentru că dacă ne-ar forța, n-ar mai fi o realitate. Alegerea n-ar mai fi o realitate. El nu a creat alegerea nici măcar ca să îndepărteze consecințele. El n-a îndepărtat consecințele alegerii pe care a făcut-o Maria și nu va îndepărta consecințele alegerilor noastre, altfel ar îndepărta validitatea alegerii. Da, și nașterea ei a fost cu dureri. Exact. N-a fost o naștere supranaturală. Exact. A fost o naștere normală, da. Perfect normală. Și Dumnezeu, în ultimă instanță, nu ne-a creat, adică nu a creat alegerea ca să nu ne arate urmările alegerilor pe care le facem. Da. Și să nu ne ajute să înțelegem urmările care le facem. Și asta e extraordinar. Avem dreptul să alegem. Dumnezeu ne spune care sunt consecințele, care vor fi consecințele alegerilor noastre și unde ne vor duce alegerile noastre și ne îngăduie să umblăm pe calea pe care ne-am ales-o. Vorbind de alegeri și de destinul pregătit de Dumnezeu, pentru că și pruncului Dumnezeu i-a pregătit un destin, care la prima vedere nu era deloc în concordanță, da, dar acum uitându-ne peste viacuri, mai mult decât și-ar fi putut imagina Maria, și-a adus Dumnezeu promisiunea la bun sfârșit, adică da, el domnește și este pe tronul lui David și este în concordanță cu tot ceea ce s-a promis. Ce putem învăța despre destin, despre alegeri, gândindu-ne cum aplicăm la noi, din exemplu Mariei, din exemplu Domnului Iisus, mai ales când trecem prin momente grele? Cred că cel mai important este să ne cunoaștem identitatea. Cred că, de fapt, aici este cheia. A ști cine suntem și a ști ce avem în poziția în care suntem. Atunci când eu știu că sunt în Hristos și cu Hristos ascuns în Dumnezeu, îmi cunosc identitatea, lucrurile acestea nu pot să zic că nu dor, problemele prin care trecem, dar le facem față în cu totul și cu totul alt mod. Eu știu că sunt destinată pentru cer, dar în același timp, Cuvântul Sfânt îmi spune că acolo voi ajunge prin multe necazuri. Domnul Iisus le spune ucenicilor, în lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Există o cântare, destinul tău e să învingi când ești căzut să te ridici, destinul tău l-a scris cândva Iisus.
Fiecare dintre noi, nu există om care s-a născut în lumea asta sau se va naște în lumea asta care să nu aibă posibilitatea de a intra în acest destin măreț pe care Dumnezeu l-a pregătit pentru noi. Trebuie doar să aleagă. Să aleagă să intre în destin, să aleagă să se încreadă în Dumnezeu, să aleagă să-și pună la dispoziție durerile. Pentru mine este un moment foarte greu. Săptămâna care a trecut, miercuri, l-am îngropat pe fratele meu de doar 54 de ani. Și în urma unei boli fulgerătoare, un cancer galopant, care în 3 săptămâni, de când am aflat, de fapt vineri am aflat că este cancer și el luni a murit. Și normal ar fi să întreb, Doamne, de ce? Atât de tânăr, cu toată viața înainte, dar în toate lucrurile și am rămas foarte mângâiată de credința cumnatei mele, care a spus, n-avem dreptul să-L întrebăm pe Dumnezeu de ce. El știe toate lucrurile. Asta înseamnă intrarea în destin. Asta înseamnă să fii un om după inima lui Dumnezeu. Să înțelegi că nimeni și nimic, nici o circumstanță a vieții, nu este la voia întâmplării și Dumnezeu cunoaște în profunzime toate lucrurile. Dumnezeu ne poartă pe căile pe care trebuie să umblăm pentru a ne desăvârși și pentru a ajunge să fim acele pietre vii în templul lui Dumnezeu. Un copil de Dumnezeu, pe Maria nimic n-a făcut-o să crezi că Maria nu știa că Mesia va suferi, nu știa psalmii mesianici în care spune tot trupul meu mi se desfac oasele cu mintră și-au tras la sorți hainele mele, sulița îmi străpunge coastele. Cu siguranță știa. Când l-a dus pe pruncul Iisus la binecuvântare în templu și îi spune o sabie îți va străpunge inima. Undeva la Ieslea era sub umbra crucii și Maria știa lucrul acesta. Și totuși a ales să creadă că dincolo de puterea noastră de înțelegere, dincolo de sentimentele noastre, dincolo de durerile noastre, dincolo de întrebările noastre legitime, în asemenea momente eu zic că toate întrebările noastre sunt legitime, dar dincolo de ele există un Dumnezeu măreț și bun, care are toate lucrurile, le vede, noi vedem bucata de puzzle la zilei de astăzi, El vede imaginea în ansamblu. Da, așa este, cum ai subliniat la început, alegerea noastră este importantă. Totul este pregătit de Dumnezeu, dar alegerile noastre pot răsturna planurile bune ale lui Dumnezeu pentru noi și pentru cei dragi și pentru oricine. Pentru că El nu ne forțează niciodată să-L alegem. Iată că ne-am apropiat de finalul emisiunii noastre și așa, în câteva propoziții scurte, te-aș mai întreba un singur lucru. Ce-ți dorești cel mai mult acum? Pentru că ai spus și de experiența tristă prin care cel mai mult îmi doresc ca viața mea să fie un strigăt pentru mântuirea celor din jurul meu. Aș vrea să nu mai îmi închid gura niciodată când Dumnezeu îmi spune deschide-ți gura și vestește. Să nu mă gândesc, da, poate că îl deranjez să-i tot spun atâta de mântuire, de Iisus, de... Îmi doresc să fiu o trâmbiță a lui Dumnezeu care să vestească mântuirea, care să vestească împăcarea, să fiu un,
un sol al împăcării. Aș vrea să pot să iubesc așa cum n-am iubit până acum, pe toți oamenii. Să nu... am studiat lunile trecute Cartea Efeseni, un studiu inductiv din Cartea Efeseni și acolo unde spune că Dumnezeu a înlăturat zidul de despărțire, într-o anumită traducere este zidul de dispreț, de despărțire, de dispreț între neamuri și evrei. De atâtea ori ridicăm un zid de dispreț față de alți oameni și zicem, dai pe marginea drumului, nu vezi că e mort de beat, ce poți să-i spui lui? Sau atâtea, ne găsim atâtea scuze. Omul ăla, dar nici nu te ascultă. Nu este datoria noastră. Nu este datoria noastră să ne gândim la asta, datoria noastră să spunem despre bunătatea lui Dumnezeu și despre faptul că Dumnezeu ne iubește pe toți așa cum suntem. Nu ne vrea așa cum suntem, ne vrea să fim asemeni chipului Fiului Său, dar ne iubește așa cum suntem. Mulțumim, Tatiana, pentru aceste asigurări, care sunt, bineînțeles, bazate pe cuvântul Lui și au acoperire în Scriptură. Și îți doresc ție și ne doresc nouă, celor care te-am ascultat, să fim niște îngeri. Amin. Niște îngeri care Dumnezeu îi trimite în toate colțurile pământului cu același mesaj ca și acum 2000 de ani. Nu vă temeți, căci vă aducem noi o veste bună. Și mandatul nu ne-l dă un alt înger, ci ne-l dă Domnul Iisus. Amin. Mergeți în toată lumea și faceți ucenici învățându-i tot ce v-am poruncit ei. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin. Și sărbătoarea să continue și să nu fie blocată de nicio restricție care ar putea veni. Și pentru că m-ai întrebat despre ce aș vrea să fiu, aș vrea să spun lucrul ăsta cu versurile poetului Dugulescu. Hai să încheiem în nota aceasta de poezie. Da. Aș vrea să fiu ce azi n-am fost în ziua mea pierdută. Înțelegând al vieții rost, aș vrea să fiu străjer în post și chiar plătind al jertfei cost, eu să rămân în luptă. Aș vrea să fiu ce n-am fost ieri și nici când înainte. Prin lumea plină cu plăceri să fiu așa cum tu îmi ceri, să nu mă abat spre nicăieri din drumul vieții sfinte. Aș vrea să fiu ce alții nu-s și nici nu vor să fie, mergând în viață spre apus, să nu mă las de valuri dus, ci să mă înalț mereu, mai sus, din timp spre veșnicie. Aproape aș vrea să fiu oricând de cei ce trec prin lume, sub greul crucii, suspinând, dar și de cei căzuți din rând, rămași în urmă, sângerând, răniții fără nume. Aș vrea să fiu un simplu glas care să strige într-una că dintr-al mântuirii ceas, secunde doar, au mai rămas și cei ce azi nu vin pe vas se pierd pe totdeauna. Aș vrea să fiu acel argat la care el să-i spună când se va întoarce ca împărat, privind la tot ce am lucrat cu acei talanți ce mi-a dat. O, bine, slugă bună! Amin. Și aș mai vrea să fiu ceva, o rază lucitoare și străbătând în lumea rea să duc lumină undeva, să încălzesc pe cineva și să mă întorc în soare. Amin. Amin. Mulțumim. Să ne ajute Dumnezeu să fim așa cum ai exprimat în aceste versuri. Amin. Mângâierea Domnului și multă binecuvântare pentru tine și pentru cei dragi. Și te mai aștept. Pentru toți cei care ne ascultă și care privesc acest post. Mulțumim! Dragi prieteni, este momentul să ne luăm rămas bun și am dori să vă lăsăm cu cuvintele acestea în minte, rostite de îngeri. Nu vă temeți,
căci vă aducem o veste bună. Vestea bună este că Mântuitorul s-a născut și El vrea să se nască în continuare în inimile celor care nu L-au primit încă. Fiți binecuvântați și vă așteptăm peste o săptămână la o nouă ediție a emisiunii Pentru Noi Femeile. La revedere! O emisiune sponsorizată de Matero.